pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trăința Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoare de Hristos armată Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru, Nifor, Arhiepiscopul și Mitropolitul Târgoviște, pentru cinstită preoțime și ceantul Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu ferirea Sfântului Duh, pentru ca să se trimite ei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, pentru ca să vină peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare a trăimii cele mai presus de fire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate apa aceasta izgonitoare de toată mântuiala vrăjmașilor celor văzuți și a celor nevăzuți, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca vrednic să se facă de împărăția cea nestricăcioasă, cea care se botează într-o aceasta, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru aceasta care vine acum la Sfânta Luminare, pentru mântuirea ei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate ea fiica luminii și moștenitoare a veșnicilor bunătăți, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă ea împreună sădită și părtaș morții și învierii lui Hristos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să-și păzească ea haina botezului și lobădirea Duhului netinată și fără prihană în ziua cea fricoșătoare a lui Hristos, Dumnezeu nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă ei apa aceasta voia nașterii din nou spre iertarea păcatelor și spre îmbrăcăminte de nestricăciune, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să audă Domnul Dumnezeul nostru glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfântă, curată, prebinecuvântată, mărită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Dragă și milostive Dumnezeule, care cercetezi inimile și rânunchii, iar cele ascunse ale oamenilor numai Tu le știți. Căci nu este ascuns înaintea Ta, ci toate sunt goale și descoperite înaintea ochilor Tăi, care știi și ce sunt despre mine. Să nu te scârbești de mine, nici să-ți întorci fața Ta de la mine, ci treci cu vederea greșelile mele în ceasul acesta, cel care treci cu vederea păcatele oamenilor când se pocăiesc și îmi spală necurăția trupului și întinăciunea sfânt sufletului și pe mine întreg cu trupul, cu totul mă sfințește, cu puterea Ta cea nevăzută și cu dreapta Ta cea duhovnicească, pentru ca nu cumva propovăduind eu altora slobozirea și făgăduind-o cu deplină încredințare în iubirea Ta de oameni, cea negrăită să mă arăt eu însumi netremnic rob al păcatului, și așa, Stăpâne, Cel ce singur ești bun și iubitor de oameni, să nu mă întorc cu milit și înfruntat, ci îmi trimite mie putere de sus și mă întărește spre slujirea acestei taine mari și cerești și fă să ia chip Hristosul Tău în aceasta ce se va naște din nou prin a mea nevrednicie și zidește pe temelia apostolilor și a prorocilor și să nu o surbi, ci să dești-o pe ea sădirea adevărului în Sfânta, sobornicească și apostolească biserică și să nu o smulgi ca sporind ea în dreapta credință, să se slăvească și prin ea prea Sfântul Tău nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda